Salut! Mi-a venit astăzi la reparat, mă rog, nu astăzi, a venit de ceva vreme, un laptop, nu știu ce este, cert este, adică mi s-a spus că are probleme cu backlight-ul. Nu știu cum a ajuns în stadiul ăsta, așa, l-au trimis de la service. Lipsește ceva șuruburi aici. E un Lenovo. Un Lenovo. Iai, să vă pun să vedeți și voi. Da, e un Lenovo așa, nu știu exact ce model este. Îmi lipsește și spatele dânsului. Da, hai să vedem ce se întâmplă. Am explicat băiatului pe unde să se uite, să caute siguranțele de la backlight. Văd că o încălzit aici ceva și mufa asta pare un pic topită. Nu știu ce o meșterit, dar hai să ne uităm și să vedem ce putem face pentru el. Deci am setat în multimetru în continuitate. Acum ce mă uit eu pe aici, nu văd, văd o siguranță aici, dar asta e pe intrare, că asta e mufa de alimentare, iar mufa de display este asta de aici. Bun, pe display am impresia că la laptopurile normale ne trebuie un main pentru backlight și în rest ne trebuie, cred că un 3,3 și un PVM, da, care vin de la EC. Nu văd așa chestii deosebite, așa că hai să ne mutăm sub microscop să vedem dacă acolo putem observa ceva. Mi-am pus căștile să aud un pic de monitorizare de sunet, că am pus camera asta care înainte o foloseam, înregistram și apoi înregistram la ea pe card și apoi montam filmul. Acum o folosesc pe ieșirea de HDMI direct în OBS și e un pic de delay între sunet și voce. Am setat un pic de delay și pe partea de audio să vedem cum merge, dar am nevoie de căști să mă monitorizez, fiindcă câteodată mă apuc de treabă și uit efectiv să vorbesc mai tare puțin și îmi iasă videourile, câteodată au sunetul tare, câteodată nu se aude ce molfă e acolo în gură. Na, bun, hai să pregătim și să ne uităm sub microscop. Efectiv nu înțeleg ce a făcut omul ăsta aici. Eu i-am explicat cât de cât pe unde să caute siguranța. El văd că a umblat pe... nu știu ce e aici. Asta e partea de intrare. Ceva incredibil. Pus acolo o sârmă. Nu știu, am încercat una, alta, orice pot o face, nu-mi dau seama. Efectiv nu vrea să învețe. Bun, deci posibil ca ăștia doi din capăt de aici să fie main-ul de backlight. Da? Hai să vedem. Mai mic nu putem face. Hai să luăm bornele de la aparatul de măsură și să încercăm să vedem. Vedeți și voi aparatul de măsură acolo sus. Da? Asta e intrarea, da? Deci aici avem o siguranță. Ne intră DC in-ul, vine prin doi inductori, vine în primul MOSFET, în al doilea MOSFET și apoi iasă, da? Al doilea MOSFET ăsta deja ar trebui să fie un main, care mi-ar trebui să-mi ajungă aici teoretic. Da? Și iată că mi ajunge. Deci aici am main. Înseamnă că, hai să-l băgăm în priză, să vedem ce se întâmplă. Se încingă tare. Punem aparatul în DC volts, da? Și trebuie să pun ceva pe procesor, pun o greutate din asta să-l ajut un pic.
la răcire. Sperăm că nu se încălzește tare. Bun, și am conectat alimentarea, da? Și verificăm aici, hai să vedem, să luăm băbește. Deci aici ar trebui să avem 20 de volți, da, avem. Aici 20 avem. După primul MOSFET 20, după al doilea MOSFET nu avem nimic. Deci după al doilea MOSFET, ba da, avem 20, pardon, avem 20 pe conectorul de display, avem 20. Deci problema nu este acolo, pun un pic pe pauză când vine un curier. Bun, am pus placa înapoi pentru că vreau să mă conving cu ochii mei că problema este de la backlight. Eu am cei 19 volți, mă rog 20, la care mă aștept să-i am acolo, așa că voi încerca să-l conectez așa, sper că pornește fără baterie, că nu mi-au dat bateria. Îmi țin un pic degetul pe procesor să simt dacă încălzește sau ceva. Cățelușul e în spate. Bine că suntem păziți. Nu pare să facă nimic ca chestia asta. Dacă apăs butonul de power, face ceva. Da, acum se încălzește procesorul. Să pun ceva aici. Să-i țină de cald. Are baterie de BIOS pe placă, n-am observat, nici n-am fost foarte atent. Mă uit așa, da, mă, se vede, deci el nu are backlight. Nu știu dacă o vedeți voi, dar ceva se vede pe ecran. Bun, backlight yoke. Da, aia e o problemă. Sincer, nu prea am chef să desfac rama la display. Și pentru că am cei 20 de volți prezenți acolo, tare mă tem că e altceva. Va trebui să îi întreb. De obicei laptopurile astea îmi vin la mine fiindcă ei le fac tot felul de mentenanțe, uită să deconecteze bateria, scot mufa de la ecran, o bagă, fac scurt, ceva se întâmplă și se belește. Bun, mă verific cu ei care e istoria lui, dacă a venit așa fără backlight. Dacă a venit fără backlight înseamnă că e ori o problemă din conectorul ăsta, ori o problemă din display. Ar trebui să mai avem cei 3,3 volts, da, și pe VM-ul, dar atunci trebuie să investighez un pic, pentru că devine mai complicată treaba, să caut un schemas și un borview să vedem ce se întâmplă aici. Dar revin când am ceva noutăți. Bueno. Am aflat și care e povestea lui. Povestea lui că ecranul ăsta mi-a fost schimbat odată, fiindcă l-a spart, și apoi a scăpat laptopul pe jos și n-a mai avut backlight. Acum dacă ne uităm aici, mufa asta, eu am desfăcut ecranul și mufa asta se vede clar că nu este băgată bine. Acum cel de la service mi-a zis că el de fapt a încercat și alt ecran și tot nu a avut backlight. Bun, acum eu am înfipt-o bine. Hai să vedem. Să încercăm să-i dăm un power on dacă ajung la încărcător. Bun, până la mână, da. Să pregătesc și multimetru. Așa, să-i dăm connect de CV. Bun.
Văd că s-a prins becul de la buton. Încă nu văd nimic pe ecran. Da, procesorul se încălzește. Da, poftim. Cultura. Ce să fac? Acum și banilor circulă. O să iau. Nu știu cât o să iau, dar eu zic că prostia se plătește. N-avem ce face. Ce efectiv a fost mutată mufa din loc. Asta este. No, efectiv nu am prieten, dar ori învățăm, ori plătim. Asta este. Bun. A fost un video super scurt, sper că v-a plăcut, ne vedem data viitoare. Dați-mi un like, subscribe dacă n-ați făcut-o, mă ajută foarte mult și revin cu reparații super interesante, fiindcă am lipsit o săptămână și săptămâna trecută am avut foarte mult de lucru, n-am avut vreme să mă ocup de reparații, dar urmează chestii interesante, mi s-au strâns foarte multe. Bun, vă salut și ne vedem data viitoare, pa!